Salutare și bine v-am regăsit! Avem pe masă un DVR Dahua cu 4 canale pe care urmează să vi prezentăm. Acesta vine împachetat într-o cutie simplă în care vom găsi produsul în sine și o cutie cu accesorii. În cutia cu accesorii vom găsi șuruburi de prindere și șoricei, telecomanda, un mouse, alimentatorul, cablul SATA și CD-ul cu driver. DVR-ul este protejat de spumă și folie. Acesta este din metal în cea mai mare parte și plastic pe partea frontală. Tot pe partea frontală vom regăsi butoanele de control și un USB plus LED-urile de status. Pe lateral gurile de aerisire și un ventilator, iar pe spate zona de conectică. Aici găsim cele 4 intrări pentru camere, butonul de power, o intrare și o ieșire audio, mufa de internet, conexiunea cu monitorul prin HDMI sau VGA, un USB, slotul de alimentare și pinii de alarmă. DVR-ul înregistrează la rezoluție Full HD și suportă camere de 2 megapixeli. Viteza de codare este de 25 de cadre pe secundă, poate transmite informația și pe telefoanele mobile inteligente, face dual streaming și se poate atașa un hard disk de maxim 4 TB. Dacă vreți să vezi și alte produse interesante, te invit pe scut.ro. Între timp, nu uita de like, share și subscribe.